minutes later. Am reușit să dăm și motorul jos. Acum va trebui să verificăm injectoarele, să vedem dacă bagă benzină. Va trebui să vedem care este problema mai exact. Încercam să îndepărtăm șuruburile pentru că erau strânse extrem de tare. Într-un final am ajuns și la distribuție, arată destul de bine. Am ajuns și la tacheți, dintre care unul l-am găsit rupt. Acum așa curățăm chiuloasa, haf-haf ca să fie treaba bună. Acum lăsăm puțin supapele almuiate în benzină să le putem curăța bine de tot. Se pare că pistonul este distrus, este fisurat, este găurit, e vai de capul și de zilele lui, așa că va trebui să-l înlocuim. Aici avem și arborele cotit și mai avem multe alte piese dezmembrate pe aici, cum ar fi volanta, aici o nenorocire, cum bine se poate vedea avem volanta aici și multe piese pe care le vom da deoparte, că nu mai avem ce să facem cu ele, unele stricate, altele bune. Cam așa culisează frumos, mai bine decât în fabrică. Am montat și o parte din chiuloasă, hap. Acum mai avem puțin și ajungem la distribuție. Acolo e treaba mai greuță așa, dar ne descurcăm, se zbăiesc mari. Am montat și sonda cu pinioanele de distribuție, totul perfect și frumos așa cum trebuie. Am pus și pistonul, am asamblat și arborile cotite, acum urmează să punem baia de ulei. Cam ăsta era culbutorul rupt, acum l-am înlocuit cu unul nou. Cam ăsta este culbutorul nou. Yeah, boy. Finalizăm situația, aici am pus căpăcelul, haf, tot ce trebuie. Gata și cu distribuția, am pus-o în parametri normal, totul perfect și frumos așa cum trebuie. Acum urmează să punem și sorbul frumos aici, îi punem capacul de distribuție și e cam gata. Gata și cu pompa de ulei, totul asamblat, acum urmează capacul de distribuție și gata. Acum va urma să punem motorul și să facem toate conexiunile, să-l facem să pornească, să-l alergăm cât putem. Gata, am prins și motorul cât de cât aici pe poziție, acum urmează să facem toate conexiunile, nebunelele aici și așa. Cam aici se încheie și lucrarea noastră. Dacă v-a plăcut, nu uitați să dați un like, un subscribe, v-am pupat!